această zonă rustică de la gura de vărsare a Dunării în mare, de la Sfântul Gheorghe, oferă o priveliște deosebită și prin specificul ei, părând aici că te afli undeva într-un deșert, vezi dune de nisip, soarele dogoritor, dogoarea identificată și de nisipul fierbinte. Pare o zonă așa pustie la prima vedere, deși în depărtare se vede puțin marea. Ia uite, duna asta de nisip din față, cu pâlcul de sălcii, să zic așa, sălcii pitice. Scaieții de aici fac ca totul să fie un peisaj deosebit. Acești, să zic, spini, iarăși, te duc cu gândul la o zonă din asta, deșert, arid. Am auzit că acești spini, apropo, acești spini sunt buni de ceai, de tuse. Hai să mergem mai încolo să vedem ce ne mai oferă zona. Să ne apropiem de dunele astea din față. Să vedem și ce se află după ele. După ele este un loc, un fost lac. E mlaștină acum, dar o mlaștină totuși uscată. Primăvara acolo e lac, care pe perioada verii seacă. Se vede în depărtare. Vegetația aceea înaltă, cam la 1 metru așa, unde mai aterizează pelicanii și stau la adăpost de oameni și de alte amenințări. Am trecut oamenii la amenințări, că na, asta e. Se vede că e un fund de lac. Pe perioada verii poți să îl explorezi liniștit, fără niciun fel de pericol. Atenție la zonele mlăștinoase, că te cam afunzi. Mamă, ce scaieți aici jos lângă mine. Da, mari, niște spini, ăștia dat de ceai. Cred că am făcut o bună înaltă. Cred că bate un vânt aici, iar n-are te sperii. În depărtare, după schela aceea de lemn, acolo, la vreo 300-400 de metri, e gura de vărsare a Dunării. Iar aceștia, nu știu cum se numesc, brăduți, nu, nici nu pot să le zic altfel. Interesant. Depărtare mare, oamenii la plajă și lângă umbrela aceea cu roșu în dreapta se vede totuși și cortul meu, unde se adăpostește Mihaela de soare.